Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii octombrie. Vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele acestei luni parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente zodiei în care aveți ascendentul și zodiei în care aveți luna amplasate în hărțile voastre natale. Dragilor, vă reamintesc faptul că acesta este un horoscop general, prin urmare tratați-l ca atare, iar dacă doriți o analiză astrologică individuală, personalizată, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi. Așadar, dragii mei, mă găsiți pe site-ul menționat, dar și pe paginile de Facebook, Instagram și TikTok cu Terapie prin Astrologie, iar pentru cei dintre voi care încă nu v-ați abonat acestui canal, vă invit să faceți acest lucru chiar acum și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Haideți să vedem ce v-a pregătit luna octombrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Fecioară, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii octombrie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragilor, pentru voi începutul de lună este unul intens din punct de vedere emoțional. Asta pentru că luna vă va tranzita semnul zodiacal pe data de 1 octombrie. Prin urmare, dragilor, la voi atenția trebuie să se mute pe cei din jurul vostru, pe contextele sociale din care faceți parte. Este important să fiți mai atenți la oamenii de care alegeți să vă înconjurați, pentru că este foarte, foarte posibil să vă treziți în niște contexte ceva mai tensionate sau să aflați că ați fost mințiți sau că ați fost trădați de anumiți prieteni, de anumiți colegi, de persoane cu care poate ați tot avut legătură în ultima vreme sau față de care v-ați deschis mai mult decât era cazul. Poate aceste persoane vor folosi împotriva voastră anumite informații intime, anumite informații personale și sensibile pentru voi, astfel încât să vă pună într-o lumină nu tocmai favorabilă. De aceea este important să fiți foarte atenți la oamenii din jurul vostru. De asemenea, pot exista anumite tensiuni între voi și unul dintre părinții voștri sau o figură autoritară din viața voastră, care poate a avut un impact asupra educației voastre, asupra parcursului vostru evolutiv. Deci este important ca la începutul lunii să fiți atenți la toate aceste lucruri și pe cât posibil să stați cumva așa în expectativă, să vedeți ce puteți face pentru a vă liniști în primul rând, astfel încât să puteți căpăta claritate în gânduri și în simțire și să luați cele mai bune decizii și de asemenea atenție, pentru că toate aceste posibile conflicte care pot apărea vă pot influența obiectivele voastre pe termen mediu și lung. Poate că cineva din familia voastră de proveniență vă tot descurajează cu anumite lucruri sau vine către voi cu tot felul de reproșuri, de discuții conflictuale care vă pot descuraja. Ei bine, ce aveți voi de făcut este să vă dați un pas în spate, să așteptați un pic să treacă acest influx emoțional, astfel încât să vă liniștiți, mai ales că pe data de 2 octombrie va avea loc și eclipsa de soare din zodia Balanță, deci din semnul vostru vecin, așa că acest lucru va aduce ulterior o mai mare claritate legată de modul în care vă gestionați relațiile din viața voastră. Prin urmare, un început de lună intens, un început de lună care poate ridica la fileu destul de multe provocări în plan relațional și care poate aduce la suprafață, așa cum v-am spus, acei trădători sau acele persoane care nu sunt neapărat bine intenționate în jurul vostru, dar atenție, pentru că și cineva din familia voastră vă poate sabota. Deci încercați să stați un pic așa în expectativă, astfel încât să înțelegeți mai bine ce se întâmplă cu voi pe durata lunii octombrie.
În perioada de mijloc a lunii veți fi mai concentrați pe nevoile sufletului vostru, pe a vă conecta mai mult la ceea ce doriți să învățați nou. Poate unii dintre voi ați început facultatea sau anumite studii superioare, sau unii dintre voi aveți parte de începerea unor cursuri de dezvoltare personală. Veți dori poate să aprofundați o limbă străină sau să învățați o limbă străină nouă pentru voi. Cert este că vă veți ocupa mai mult de această latură a vieții voastre, încercând să vă deconectați un pic de la ceea ce s-a întâmplat pe durata de început a lunii, când lucrurile s-au petrecut într-un mod mai intens și mai răvășitor. Iar acest lucru vă va da răgazul de care aveți nevoie pentru a înțelege mai bine ce se întâmplă cu voi și a înțelege mai bine ceea ce vă trebuie și ceea ce vă doriți în viața voastră, fără a fi influențați, așa cum v-am spus, de anumite persoane din cercul vostru social care nu vă vor binele și care vă invidiază sau care încearcă să vă saboteze cu una alta, dar și din zona membrilor de familie, care, din nou, și acolo pot fi anumite persoane care nu neapărat că nu vă doresc binele, dar pur și simplu au o viziune distorsionată asupra voastră, asupra modului în care vă percep și asupra faptului că poate se lasă ghidați de anumite chestiuni din trecut, iar aceste lucruri vă afectează real în momentul acesta al vieții voastre. Așadar, pe mijloc de lună, focusul este pe propria persoană, pe dezvoltarea voastră, pe ceea ce aveți de făcut pentru a vă organiza mai bine, tot ce are legătură cu partea aceasta de evoluție, inclusiv de evoluție spirituală. S-ar putea să încercați să faceți aceste lucruri, bineînțeles în stilul vostru caracteristic, mai pragmatic, dar veți dori să vă conectați mai mult la sufletele voastre, să fiți un pic mai retrași de haosul din jurul vostru, astfel încât să înțelegeți mai bine ce are să vă comunice inima voastră, ce are să vă comunice partea aceasta spirituală. Poate veți primi anumite mesaje de ordin spiritual, veți avea anumite revelații, anumite conștientizări care vă vor ajuta de aici încolo să aduceți o mai mare claritate în viețile voastre. Dragilor, luna octombrie se încheie într-un mod interesant, pentru că luna vă va tranzita din nou semnul zodiacal în intervalul 27-29 octombrie, iar acest lucru va aduce alte tensiuni. De această dată vor fi direcționate cumva, vor veni de fapt atât dinspre poate relațiile cu frații, cu surorile, cu vecinii, cu verișorii sau, mă rog, persoanele apropiate de vârsta voastră, dar și din zona aceasta a stabilității. Așa că pe final de lună s-ar putea să fiți ceva mai îngrijorați și mai temători cu privire la stabilitatea voastră, de ordin, atât de ordin material, dar și de ordin sufletesc. Aici văd mai mult o dorință de a vă echilibra sau de a vă găsi stabilitatea din punct de vedere emoțional, din punct de vedere al modului în care vă simțiți în acest plan al vieții voastre. Dar pentru ca acest lucru să se întâmple, aveți nevoie să îndepărtați anumite contexte nocive din viața voastră, anumite contexte dăunătoare, care nu vă permit să purificați ceea ce este în interiorul vostru, care nu vă lasă să fiți în legătură sinceră și onestă cu sufletele voastre și care vă pervertesc toate percepțiile, toate sentimentele și viziunile pe care le aveți cu privire la relațiile cu cei din jurul vostru. Este un moment foarte bun în care să faceți o selecție reală a oamenilor cu care vă înconjurați. Este un moment în care să spuneți lucrurilor pe nume și chiar dacă este vorba despre, nu știu, membrii din familia voastră sau prieteni foarte apropiați sau persoane care, mă rog, au fost în sfera voastră personală, dar care totuși vă fac rău sau care pur și simplu au un aport negativ în viața voastră, ei bine, acum este momentul să puneți limite, să spuneți nu și chiar să îndepărtați aceste persoane din viețile voastre. Pentru că această atitudine de tip sacrificiu suprem și de mama răniților, tata răniților, de a-i înțelege pe toți, de a aplana discuțiile dintre cei din jurul vostru, poate deveni extrem de consumator și obositor pentru voi de la un punct încolo, iar acest lucru să vă aducă o stare de epuizare și de frustrare, nervozitate, neîmplinire,
în propria voastră existență. Așadar, focusul trebuie să fie pe voi, dragii mei, și pe nevoile voastre și acolo unde este cazul pe relația de cuplu sau adică să vă îndepărtați un pic de aceste chestiuni care efectiv n-au legătură cu voi, legătură directă. Pot veni anumite reproșuri, anumite discuții complet neconstructive din această zonă despre care v-am vorbit. De asemenea, atenție la modul în care faceți lucrurile în viața voastră de zi cu zi, la modul în care vă gestionați resursele, energia, oportunitățile care apar în viața voastră pentru a vă crea un stil de viață mai sănătos, mai în armonie cu sufletele voastre. Deci la voi e un fel de restart, la voi va fi nevoie de fapt de un fel de restart în viața voastră care să curețe toate obiceiurile, mentalitățile, comportamentele nepotrivite pe care le-ați avut până în acest moment al vieții voastre sau până de curând și practic la voi trebuie dat un restart care va influența absolut toate planurile vieții voastre. Iar acest lucru bineînțeles că vine cu un disconfort, vine cu frică, vine cu anxietate, cu atacuri de panică, da? Schimbarea întotdeauna aduce acest tip de sentimente, de emoții, pentru că a schimba ceva sau a accepta schimbarea în viața noastră înseamnă să renunțăm la control. Lucru care, bineînțeles, este foarte dificil, mai ales pentru persoanele care sunt destul de rigide în principiile, în mentalitatea lor, în gândirea lor. Deci voi veți fi foarte provocați pe finalul lunii octombrie, mare atenție la cum vă gestionați emoțiile, pentru că dacă nu ajungeți să le stăpâniți sau să le înțelegeți, că de fapt emoțiile vin la suprafață așa într-un ritm intens, pentru că voi nu le-ați acordat atenția necesară și acum ele s-au tot adunat, iar acum este posibil să răbufniți, dar atenție pe cine răbufniți, pentru că dacă nu răbufniți pe cine trebuie sau pe cine merită, s-ar putea să pierdeți niște persoane extrem de importante pentru voi și pentru evoluția voastră. Deci fiți cu băgare de seamă pe cine alegeți să vărsați sacul vostru cu supărări. Încercați, dacă faceți acest lucru, să-l faceți chiar pe persoanele care v-au deranjat, care v-au supărat, care v-au adus prejudicii de orice fel, nu pe persoanele care au încercat să vă fie alături sau care au încercat să vă înțeleagă, să vă fie alături în parcursul vostru. Mare atenție pe finalul de lună, dragilor! Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Fecioară în luna octombrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol, să vedem ce v-au pregătit acestea pentru luna octombrie. Bun, dragilor, pentru voi au vrut să iasă 3 mesaje. Sunteți primii până acum care au atâtea mesaje. Bun, primul mesaj vorbește despre scopul vieții voastre implică anumite abilități de comunicare. Deci voi aveți nevoie să vă exprimați, să vorbiți. Exact ce vă spuneam. Comunicați-vă ideile, sentimentele, emoțiile, trăirile, gândurile. Vorbiți despre ceea ce se întâmplă în interiorul vostru. Al doilea card vorbește despre putere. Tot ceea ce ai experimentat în viața ta te-a făcut să fii mai puternic și mai curajos. Da? Iată. Iar cel de-al treilea card vorbește despre senzitivitate. Devii mai sensibil și mai senzitiv și ai nevoie să faci schimbările în acord cu aceste lucruri, da? În consecință cu aceste lucruri. Ai nevoie să te racordezi la zona aceasta de sensibilitate, de senzitivitate, pentru că, într-adevăr, pentru voi care aveți soarele, dar mai ales luna, atenție, în zodia Fecioară, aveți tendința să pragmatizați și să raționalizați fiecare sentiment și emoție. Lucru care vă îndepărtează de la sufletele voastre. De-aia emoție e emoție și gândul e gând. Încercați să faceți odată o departajare a celor două caracteristici din viețile voastre, astfel încât să nu mai omiteți nevoile sufletului vostru, care în cele din urmă oricum vă ajung din urmă, dragilor. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna octombrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!